Toți tinerii fac antebraț și se chinuie și folosesc strapsuri de încheietură, că fac rămat la spate sau pull-down și ei după aia au o gantelă și se chinuie să facă antebraț. Antebrațul se dezvoltă în orice moment când tu prinzi ceva cu brațele. Nu trebuie să stai specific să faci, mai ales dacă bicepsul tău și tricepsul e mic. La ce dezvolți antebrațul dacă tu nu ai restul mușchilor dezvoltați? Adică asta e un mușchi cumva secundar, să spun așa. Iar dacă vrei să-l dezvolți, te pui pur și simplu, prinzi o gantelă în mână, te plimbi cu ea, schimbi mâna sau iei două gantele și vei fi mult mai câștigat cu aceste antrenamente decât să stai să faci 100 de repetări pentru antebraț în moment ce bicepsul tău e aproape inexistent. Nu te mai antrena așa. Dacă vrei să știi cum să te antrenezi, lasă-mi un mesaj și pot să te ajut pe această temă.